Vede, matare. No, cum să zice bătrâne? Stimați membri de la președinția SOS România, județul Sălaș, așa cum vedeți în cauză, astăzi a fost primit în rândul membrilor de Consiliu. Uitați cum arătă un membru. Prezintă-te să te vadă, că de 5 minute ești filmat ca să te vadă. Lui pe rușine. Atât. Și ca atare, ca să-i spuneți, e un om de... Nimic. Are un IQ, mă refer, așa, mult dezvoltat, puternic. Să nu luați cuvintele lui, glumește că m-a prins că split un pic, da. Nu o să mai fie așa, frumos, ce-o gândit el. Nu se gândește, e vorba de, în primul rând, de frumusețele noastre, și care sunt mult de frumoase deosebite. Avem destui care sunt ciudați. Lin. Știm noi ceva așa. Nu e așa, a nu gândi la 100%. Dar și noi avem destui ai noștri. E puțin spus. În primul rând, No, să nu uităm, mă,